Având în vedere creșterea numărului de cazuri de infecție cu noul coronavirus la nivel național și internațional, am decis și am implementat câteva schimbări în modalitatea de operare în cadrul Centrului de Pediatrie. Iată care sunt schimbările menite să-i protejeze pe cei mici și pe familiile lor, dar și să prevină răspândirea bolii. Pentru a evita întâlnirea pacienților în sala de așteptare, am creat un timp tampon mai larg între consultații, astfel încât probabilitatea ca ei să se întâlnească să fie cât mai mică. Accesul în clinică se face exclusiv pe bază de programare, telefonic sau online. Atunci când veți stabili împreună cu colegele noastre detaliile programării, vă rugăm să le răspundeți întrebărilor pe care vi le vor adresa. Acestea au menirea de a face un triaj absolut necesar. De asemenea, vă rugăm să veniți la consultație exact la ora programată, nu mai devreme. Vă reamintim că există posibilitatea solicitării unei consultații pediatrice la domiciliu. Aceasta are avantajul de a reduce expunerea copilașului și a aparținătorilor. Nu uitați să vă spălați des și temeinic pe mâini, să evitați aglomerațiile, să nu vă atingeți fața cu mâinile neigienizate și să folosiți pliul cotului atunci când strănutați sau tușiți.